Bună ziua și bine v-am găsit la un prim podcast Unihack. Astăzi sunt foarte încântat să am alături de mine pe Alice Cania, președinta LGAC, și pe Raul Geană, Managing Director la Haufe Group România, care de altfel ne și sponsorizează cu sala asta minunată și mulțumim foarte mult pe această cale. Ciao! Cum sunteți? Foarte bine. Puțin emoționată, aș spune, dar mai mult entuziasmată că facem totuși acest podcast împreună. Eu mă bucur de oportunitatea să mai ținem un podcast pe teme de IT, pe teme de hackatoane, orice ține de sustenabilitate, smart city. Mi se pare că am avut o perioadă destul de lungă în care nu mai vorbeam de absolut nimica și câteva lucruri se întâmplau în spate, dar dacă reluați trenul cu tocurile, numai bine. Ok. Prima dată voiam să începem cu ce e Unihack și vreau să vă întreb cum ați explica voi Unihack unui om care n-a mai participat la niciun hackathon în viața lui. Ok. O să vorbesc din perspectiva noastră. Unihack este un hackathon civic. Este practic o oportunitate de a participa în găsirea și soluționarea unor probleme reale din societate, care să aibă și un impact în viața noastră de zi cu zi. Practic, se adresează atât oamenilor tehnici, cât și celor care poate se adresează și altor categorii. Adică vorbim și de oameni care pur și simplu au o mare implicare civică. Ai menționat hackathon civic. Așa. Oare puteți să ne spuneți care considerați că e diferența între un hackathon civic și unul tehnologic, spre exemplu? Raul? Nu cred că aspectul ăsta e, cred că e nu neapărat tehnologic, cât un hackathon tehnologic e practic un concurs. Hackatoanele în sine nu sunt gândite să fie un loc în care să excelezi tehnic, ci hackatoanele în general sunt gândite să fie locul în care reușești să aduci o idee la viață într-un timp foarte scurt. Și atunci e practic doar domeniul de activitate în care aduci ideea asta la viață. Atunci, Unihack-ul, într-adevăr, în toate hackatoanele care există în momentul de față, Unihack-ul mi se pare că se poziționează destul de clar în piață, spre deosebire de altele, și anume, exact cum spunea și Alice, e un hackathon civic, adică tema principală e cum ajutăm city, adică orașul din punct de vedere a smart city, cum aducem proiecte de sustenabilitate în oraș, cum reușim să promovăm ca studenții să aibă inițiative și să apară mai mulți antreprenori. Deci totul ce ține de longevitate. Spre deosebire de alte hackatoane care sunt foarte focusate pe, de exemplu, biologie sau pe parte de machine learning, sau unde scopul e să ajungi cu o tehnologie nouă pe piață cât mai repede, să rezolvi o problemă. Aici ai pur și simplu să aduci o idee din spațiu civic la viață în cel mai scurt timp. Și cred că asta e și diferența între cum ai descrie partea de hackathon, de Unihack, unui om care nu a mai fost niciodată la un hackathon. Tu când vii la un hackathon, în special la Unihack, scopul tău nu este să experimentezi cu tehnologia. Există alte locuri, chiar organizate de voi ca Liga AC, în care ai prilejul de a face chestia asta, în care se cere asta. Scopul pentru care vii la un hackathon gen Unihack e să ai o idee și să o pui în practică cu orice mediu posibil pe care îl ai la dispoziție și la final să ai ceva funcțional. Ăsta e principalul lucru pe care te bazezi în momentul când mergi la un hackathon. Deci, cred că asta e o confuzie foarte mare a oamenilor care vin la hackatoane și după aia stau și tot timpul schimbă tehnologia și după aia se pierd în, nu știu, login-uri la început și nu le mai termină. Adică scopul nu este să... Nimeni nu o să se uite la cod, nimeni nu o să se uite la tehnologie, nimeni nu o să se uite la absolut nimic la final. O să se uite dacă merge sau nu merge, dacă are feature-uri sau dacă nu are feature-uri. Și domeniul, clar, civic. Deci, în acest sens, la Unihack ar fi importantă o echipă interdisciplinară, adică să nu fiți doar programatori, ci să mai aveți și alte domenii? Eu visez la un hackathon care sper că o să se materializeze și anul viitor, un hackathon care să nu aibă programatori. Pentru că
scopul principal e produsul final și, în general, cu cât ești mai mult în programare, cu atâta tu pierzi scopul. Scopul tău e să faci un cod fain, să scrii în o anumită tehnologie. Și atunci, da, cu cât e mai diversificată echipa, cu atâta șansele de câștigă sunt mai mari. Și dacă te uiți și în trecut, majoritatea echipelor care au avut oameni din domeniul respectiv, care au avut designeri, care au avut, nu știu, cred că anul trecut a câștigat cineva care a fost și la Smurf, nu? Sau la UPU, rezident, sau chiar 2 rezidenți la UPU. Deci cu cât faci parte din problema pe care vrei să o rezolvi, cu atâta șansele sunt exponențial mai mari să câștigi. Aș avea o întrebare în sensul acesta. Cum am diferențiat atunci un hackathon fără programatori de un ideathon? Adică sunt anumite lucruri pe care cred că s-ar overlap, adică... Nu, că am avut norocul sau, să zic, oportunitatea să fiu în juriu la mai multe ideatoane la nivel național. Ideea la ideaton este să bold ideas. Da? Și să vezi care e aplicabilitatea ideilor respective. Adică eu vin și spun I want to do rocket ships. Și dacă urmez următorii pași, există șanse să reușesc să fac rocket ships-urile respective. Da? Și atunci pornesc de la o idee și încerc să o prototipizez în cel mai bun caz. Dacă nu, să-i fac un plan de afaceri. Dacă nu, să-i schițez o idee cum aș implementa lucrul respectiv. Dar în momentul de față, ca să scoți un MVP, să scoți un prototip funcțional, care oricum e way beyond un ideaton, da? Adică nu se blochează la idee, ci să ai ceva fizic pe care să-l te uiți pe telefon sau care să îl rulezi online, nu mai ai nevoie de programatori în momentul de față. Da, când vrei să scalezi, când vrei să faci security, când vrei să intri în production, când ai 10.000 de utilizatori, atunci intri între anumite probleme tehnice, anumite limitări tehnice pe care trebuie să le overcome clar cu niște oameni în domeniu. Dar ca să scoți o aplicație, o poți face cu drag and drop acum. Ca să poți să faci o platformă, ai Lovable, ai o grămadă de la Copilot la Cursor, ai Ready AI, ai o grămadă, ai Viziro, ai o tonă de tool-uri. Care să te ducă de la unde se oprește un ideaton până la un hackathon real, ca un outcome. Okay. Ai avut vreodată, ai vreun proiect preferat de la toate hackathoanele la care ai participat? Proiect care ți-a atras ție atenția? Un proiect care mi-a atras atenția? Da, dar un proiect mega simplu, mega smart, care a și luat, nu știu, locul 2 sau locul 3 și deci, au fost 2 băieți care au venit și au identificat o problemă cu tichetele de la ăsta când dai... Sau... Nu, când dai stickele înapoi, nu știu cum se numește. La... Returo. Returo, așa. Pentru că era o problemă de tipărire la Returo, se făcea un cod. Și atunci ei, practic, ce s-au gândit, au zis, nu putem să facem un agregator de toate și să creăm un voucher care să funcționeze pentru Returo. Adică Returo, tu în momentul când te duci la Lidl, poți să plătești numai la Lidl. În momentul când te duci la Kaufland, poți să plătești numai la Kaufland. Cu bonurile respective. Nu putem să facem noi o aplicație care să agregeze toate codurile necesare și, practic, să reușim să te duci cu voucherul respectiv pe care îl generăm noi la fiecare restaurant, la fiecare hipermarket. Și a fost mega faină ideea, pentru că a fost o treabă mega simplă și atunci ce s-au făcut, s-au uitat la coduri și au început să backtrack-uie și au făcut. Și cum e făcut codul, știi? Și ori backtrack-uit tot, ori deconstruct the code și și-au dat seama că codul ăla e făcut matematic. Și atunci au zis, dar noi nu putem să generăm ce cod vrem noi? Și au început să genereze coduri. Și la finalul hackathonului au avut un generator de cod care îți crea practic vouchere de orice sumă vrei. Adică puneai 200 de lei, te duceai la Kaufland și cumpărai 200 de lei. Și în momentul ăla toți am zis, nu vă opriți, vă descalificăm. Pentru că, adică, bravo, ați făcut o treabă foarte bună, nu i-am descalificat până la urmă, cred că de-aia a făcut locul 2, dacă mă duc bine înainte, dar vreau să-i descalificăm, ziceam, e o treabă ilegală, nu putem să promovăm chestia asta. După aceea, locul 2 că tăiat din asta și au lăsat numai chestia de voucher. Dar după aproape un an de zile, dacă ai urmărit, acum o lună,
Da? Că a fost aproape un an. Acum o lună ori intrat 4 la pușcărie, pentru că și-au dat seama de chestia asta și-au furat nu știu câte zeci de mii de euro, au fost la știri. Deci, cumva, știi, e o treabă care s-au uitat, au văzut-o într-un hackathon, și-au dat seama, au făcut reverse engineering la ea, programarea a fost gen 500 linii de cod, aia a fost tot. Dar tot procesul, știi? Și după aia au făcut ceva atât de viabil încât alți 4 sau câți au fost acum, am văzut la știri, au ajuns la pușcărie. Pentru că au furat timp de nu știu câte luni cu returo. Dar nu știu dacă să mă bucur acum să-i felicit sau... Da, those are the ideas, știi? Acum putea, că a fost ceva negativ, dar putea să fie ceva pozitiv. Dar vezi că nu codul conta. Adică toată ideea, tot modul, cum s-au gândit, cum au pus în practică. Codul a fost nothing, știi? In comparison to the whole idea. Asta mi-a rămas în cap. Și acum cu știrile cumva mi s-au sedimentat și mai bine. Și crezi că ar fi de fapt misiunea unui hackathon să se ocupe și de aplicabilitatea problemei rezolvate apoi? Adică, practic, ok, vii cu o idee, o poți implementa, poate chiar ai un produs final deja ușor de utilizat, dar cum ajunge să fie folosit și de lumea din jur, adică să intre în viața de zi cu zi a tuturor cetățenilor? Aici ai problema mare pe care o întâmpinăm cu ce se întâmplă după. Da? Adică firmele, e foarte ușor ca și companie, da? Voi ca și ligă mergeți la o companie și spuneți vreți să ne susțineți. Da? Și atunci compania zice ce? Ne trebuie X bani, da? X euro. Și atunci compania vine și vă dă X euro, voi faceți proiectul, toată lumea e happy. Voi ați bifat că s-a făcut proiectul, copiii au fost happy că au participat, că studenți, că liceeni, că nu contează. Și după aia lucrurile se opresc. Da? Se postează ceva pe Insta, se postează ceva pe LinkedIn, se mai postează pe Facebook dacă mai folosește cineva și toată lumea e happy. Dar de asta suntem în situația în care suntem în România, pentru că nu există niciodată what happens after. Adică firmele care sponsorizează un anumit track, acum trebuie să mă gândesc ce zic, că după aia mă bag eu în dificultăți, dar ar trebui să aibă maturitatea de a continua. Adică dacă, de exemplu, chiar vezi pe track-ul respectiv o inițiativă sau un proiect care e foarte bun, în momentul ăla încearcă să susții echipa respectivă și ulterior. Adică noi trebuie să înțelegem ca și companii în general că activitatea asta civică pe care noi o facem nu e un marketing gag, că majoritatea companiilor așa o văd. Mai investim un pic în marketing, da? Adică mai apărăm undeva, ne mai apare banner-ul, mai apărăm într-o postare pe Insta. Dar ideea nu e asta, adică ar trebui să investim în educație, investind în educație, nu investind în marketing ascuns. Adică companiile ar trebui într-adevăr să continue să ajute studenții care au o idee, acum nu dacă n-au nicio idee sau nu e nimic fezabil, nu. Dar dacă au, ar trebui să-i ajute și lucrul ăsta nu se întâmplă. Deci, din păcate, da, mor majoritatea, asta e adică nu trebuie să ne învârtim în jurul cozii. Majoritatea proiectelor după hackathone mor, da? Pentru că nu mai investește nimeni în el. Dar nu cred că studenții care au făcut asta n-ar vrea, ci nu au susținerea necesară și acolo ar trebui să intervină companiile. Dacă tu ai sponsorizat un anumit track, ai măcar bunăvoința să vezi dacă trebuie să le mai dai o mână de ajutor ulterior. Asta am încercat și noi să facem cu ediția asta de Unihack. Adică, cel puțin partea noastră, de studenți, de ligă. În general, problemele care vor fi puse în cadrul hackathonului sunt probleme din viața comunității. Am avut un open call de idei și toate problemele sunt centralizate și sunt chiar la noi pe site. Dacă nu aveți inspirație, puteți să vă luați o idee de acolo. Cel puțin să ne facem partea noastră. Da, practic, cred că asta e și un punct bun de plecare, pentru că există, cred că, două categorii mari de participanți la hackathon, oamenii care sunt buni din punct de vedere tehnic, dar practic nu știu ce problemă ar putea să rezolve și sunt poate cei care văd adevăratele probleme și au soluții, în schimb poate au un blocaj tehnic. Și cred că aici revenim la echipele interdisciplinare care de fapt ar întregi acest cerc. Că dacă unul vine cu ideea, unul vine cu implementarea, practic poți ajunge la un rezultat final de succes. Dar, da. Corect. Și e un lucru bun punctat. Voi aveți două proiecte care se complementează foarte bine. Voi aveți iTech-ul și aveți Unihack-ul. iTech-ul e un concurs
care e focusat pe capacitatea tehnică pe care tu ai, skill-set-ul tehnic pe care tu l-ai. E un concurs care are un barem. Adică ai un punctaj clar, toată lumea are aceeași problemă ca la o olimpiadă. Deci oamenii care sunt buni tehnici, nu înseamnă să nu vină la Unihack, dar focusul lor ar trebui să fie un gen high-tech, în care vin și concurează cu restul. Aici nu e o treabă de concurență. Poate să vină unul extraordinar de bun tehnic și să piardă în fața unui elev care a folosit lovable. Pentru că nu ăsta e scopul. Scopul și la barem, în momentul când noi mergem și ne uităm, noi nu ne uităm la cod. Eventual, nu știu dacă e ceva weird sau considerăm că au fost furați, whatever, dar excepții. Noi nu ne uităm la cod, noi ne uităm ideea cât de complexă, câte feature-uri are, cum îți gândite interacțiunile, îi fezabil, nu-i fezabil, poate fi continuat, îi legal, nu-i legal. Astea sunt criteriile la care ne uităm. Deci, de-aia zic că asta cu echipele interdisciplinare, într-adevăr, e foarte bine, dar ar trebui chiar ponderea, sau un debat cu ce vreau să zic, e ponderea să fie, dacă e o echipă de 5 sau o echipă de 3, să fie 2 la 3. 2 tehnic față de 3 non. Sau 1 la 2, 1 tehnic față de 2 non. Așa au șanse mult mai mari de câștig decât să fie 4 oameni tehnici, dar să vină și unul care are niște idei. Da, asta voiam să întreb. Următoarea întrebare. Sunt 5 oameni într-o echipă, 2 tehnici, 2 să zicem pe partea de marketing, de idei. Cum puteți să vă manageriați între voi și să vă păstrați motivați de-a lungul a 48 de ore de codat în continuu? Păi, e foarte... Asta e o întrebare foarte bună, pentru că realitatea e că în momentul când tu te duci la job, da? În real life, o să dai de echipele astea interdisciplinare. O să dai exact de situația asta, unde într-o echipă de 10 oameni ai un product owner, ai 2 pe sales, ai 1 pe marketing, ai un designer, ai un... Adică asta e realitatea și atunci cred că e și primul pas spre a încerca să interacționeze în modul ăsta, nu tot să vorbească aceeași limbă. Și ca să răspund concret la întrebare, nu poți să stai. Pentru că ce văd, de exemplu, des, există un designer în echipă. Am văzut în ultimii ani, s-a progresat un pic. Există câțiva care fac development și câțiva care fac design. Sau unul care face design, UX, whatever. Implementează ceva, persoana respectivă, și după aia developerii încep să codeze și să facă și să se chinuie și după aia persoana aia stă. Sau persoana care a venit cu ideea, după aia ea stă. Și ce stă? Aștept să implementeze ce le-am zis. Dar chestia asta nu se poate, adică secvențialitatea asta nu există în lumea reală, știi, și în cadrul unui hackathon. Adică persoana care a venit cu ideea trebuie să se gândească după aia în continuare la interacțiuni, la feature-uri. Ce se întâmplă dacă nu terminăm feature-urile astea? Pot să vin cu o idee mai simplă care să fie mai fezabil de a termina în 48 de ore, nu știu, poate la început am venit cu ceva mult mai complicat, am văzut după 2 ore că nu termină developerii, nu stau pe capul lor, mă pun și mă gândesc la o modalitate de a face feature-ul respectiv mai simplu, poate mai scot un buton, poate mai scot ceva. Partea de marketing, da? Mulți care zic, eu mă ocup de imagine, păi lucră de la început, la PowerPoint, lucră la sales pitch, du-te pe stradă, literally, du-te pe stradă, oprește pe cineva care nu se grăbește, da? Spune, uite, vă dau un cola dacă stați să mă ascultați. Adică trebuie să vezi că asta e lumea reală. Acum nu te duci la o firmă și după aia cobori la parter și întrebi pe cineva pe stradă, dar suni, da? Ca și companie, suni, că există cold calls. Asta înseamnă, iei un număr de telefon random, suni și spui, nu vă supărați, avem un produs, vreți să-l cumpărați. Adică partea asta de interacțiune oricum există. Asta ar trebui să facă, ar trebui să-și ocupe timpul în beneficiul golului pe care merg, proiectului, ideii pe care au început. Și cea mai mare problemă pe care o văd, acum poate răspund la altă întrebare pe viitor, dar cea mai mare problemă pe care o văd și care e extrem de frustrantă și iasă poate 5%, îi tot timpul pivotează. De ce? Pentru că vin și încep, noi avem o idee. Și nu stai să te gândești la ideea respectivă, asta e bine ce ați făcut voi acum, că aveți problemele pe site înainte. Dar înainte, nefiind problemele, avem o idee.
Și ideea aia e cea mai bună. Dar nu stai nici 2 minute să te gândești, nu stai nici 2 minute să o schițezi pe hârtie, să faci un, nu știu, wireframe, ceva, să vezi că e fezabil, după aceea începi să o codezi și după 4-5 ore îți dai seama, nu e bine ce am făcut. Bine, hai să facem altceva. Și după aia noaptea îți dai seama, păi n-am gândit-o nici asta până la capăt, hai să facem altceva. Și tot pivotezi și pivotezi. E bine să pivotezi, dar într-un hackathon de 48 de ore să pivotezi de 3-4 ori e useless. Adică șansele să-ți iasă ceva îs spre zero. Eu din 7 ani de hackatoane cu câte 4, 5, 6 pe an la care merg, cred că am văzut una sau două care le-au ieșit. Restul, toți au fost cu punctaj spre minim. Trebuie lumea să vină și stick to it și eventual dacă văd că e o problemă să improvuie ideea respectivă. Nu să scrape it, hai să începem de la zero. Deci, nu știu dacă mi-ai luat tableta înainte, dar exact asta era una dintre ultimele întrebări. Așa că o să o mai modific puțin. Cum faci să nu schimbi total ideea când primești un feedback de la un mentor care nu vă convine total ca echipă? Foarte greu. Foarte greu pentru că e și o treabă de orgoliu a mentorilor. Trebuie să înțelegi ce asta. Știi, cu cât tu chemi, să zicem, ca și organizator, chemi 20 de mentori. Da? Și fiecare dintre mentorii ăia se cred buni, că de-aia sunt mentor, de-aia au experiență. Și atunci se duc la cineva și văd o anumită problemă și dau o idee. Și ideea aia cel mai probabil e mai bună decât ideea echipei. Că de-aia persoana aia e mentor, o trecut prin mai multe, are mai multă experiență. După aia vine alt mentor care vine cu o altă idee. Și ideea aia posibil să fie tot mai bună decât a echipei, dar e diferită de primul mentor. Atunci, ca echipă, auzi idei, posibil să fie toate mai bune decât ideea pe care o ai tu. Dar întrebarea e cum alegi și ce alegi. Și cred că aici se pune se pun două lucruri în balanță. Primul îi nu asculta de mentori care nu îs în domeniul respectiv. Pentru că șansele să reușească să pivoteze, să-ți dea o idee mai bună, un mentor care e în domeniul respectiv sau care interacționează, nu știu, dacă e Smart City, te duci la cineva care are legătură cu spațiul public. Da? Dacă vrei să faci ceva pentru companii, te duci la cineva care lucrează la o multinațională, cel mai probabil pe o poziție de decizie. Sau încerci să-ți iei, știi, dacă vrei să faci ceva educațional, asculți de un mentor care lucrează în universitate. Pentru că șansele ca mentorul ăla să-ți înțeleagă problema și să te ajute mai mult să schimbi sau să modelezi ideea pe care o ai decât să o faci de la zero, e mai mare. Nu înseamnă că mentorii zic prostii sau unul greșește, dar unul nefiind în domeniu vine cu ceva total nou, singur lucru la ce se gândește, și altul înțelege problema pe care vrei să o rezolvi și încearcă să-ți muleze ideea ta în așa fel încât să se potrivească mai bine sau să-ți fie mai ușor. Pentru că e în domeniu, știe despre ce vorbești. Deci, să n-asculți de mentori dacă nu sunt în domeniu. Asta ar fi sfatul meu, e harsh, dar it's my opinion. Și doi, să lucri cu un mentor. Chestia asta de lucri cu mai mulți mentori e foarte tricky pentru o echipă și de aia ziceam și de orgoliu mentorilor, că la un moment dat mentorii zic, păi da, întrebi, de fiecare dată când vin la tine, eu trebuie să-ți explic de ce ideea pe care ți-o dat-o alt mentor nu-i bună sau trebuie să o modifici. Și atunci nu-i mai o treabă între mine și tine de mentorat, e între mine și alți 7 mentori în care noi ne certăm ce să facă echipa. Știi? Exact. Ca și când stau 4 mentori care se ceartă și echipa stă și se uită la ei și așteaptă să li se zică ce să facă. Știi? Cumva ajungi în dinamica asta. Eu aș zice că cel mai sănătos îi alegeți unul sau doi mentori ca echipă. Ăla e mentorul cu care tu lucrezi, ăla e mentorul cu sau mentor e neutru? Mentor. Ca mentorul cu care lucrezi ca echipă, ți alegi unul, doi și să fie în domeniu. Asta e cel mai sănătos și șansele de reușită sunt cele mai mari. Ok, eu zic că e important și de unde plecăm, în sensul în care ar trebui stabilite niște scopuri realizabile. Adică, având în vedere că e un timp restrâns și resursele, practic, sunt limitate, ar trebui să avem și un scop realist. Să avem un pic grijă la ce ne propunem, să nu
să nu încercăm să atingem stelele în 48 de ore, pentru că este într-adevăr dificil. Și, într-adevăr, schimbarea pe care am adus-o anul acesta vine direct în ajutorul participanților, având în vedere că au și acces la idei care aplică, de fapt, probleme reale și nu doar atât, dar începe și mentoratul mai devreme. Adică ei pot, înainte, când abia își stabilesc ideile, să poată să aibă o discuție directă cu track leaderii pentru a vedea cât de fezabilă este ideea pe care și-o propun, dacă răspunde cu adevărat cerințelor probleme la care au făcut ei apel și dacă merită să continue pe drumul acesta, adică vor primi niște guidelines atât la început cât și pe timpul hackathonului. Și ca un sfat în aceeași zonă ar fi să profite de faptul că sunt mentori, adică acei oameni sunt acolo ca să ajute și cu atât mai mult ar trebui să profitați la maxim oricare dintre voi, pentru că doar în beneficiul vostru sunt acolo. Anul acesta, HUF Group România susține trecul de sustenabilitate, nu? Corect. În cadrul hackatoanelor, dă-ne așa o definiție în mare despre sustenabilitate. Foarte greu. Habar nu am. Da, așa, ca să to break the ice. Nu, știi că înainte de podcast v-am întrebat pe voi ce înțelege sustenabilitate și fiecare a venit cu altă idee, așa, un pic, că să fie ceva ce long lasting, să fie ușor de menținut, to maintain, că trebuie să fie într-o zonă în care nu costă mult, adică cumva mie mi se pare că partea asta de sustenabilitate îi aproape tot, adică nu știu, dacă faci armament, mă gândesc că nu intră în sustenabilitate. Dacă faci pompe pentru țiței, să scoți din pământ, mă gândesc că nu intră în sustenabilitate. În rest, orice ce îmbunătățește lumea pe viitor, intră în sustenabilitate. Cum ați zis și voi atunci, fiecare a venit cu idei. Smart City, de exemplu. E un track separat, dar practic e o subcategorie a sustenabilității, pentru că nu poți să fii sustenabil ca oraș dacă nu ești smart. Da? Partea de, nu știu, to be green, da? Ce zice și Apple acum, că e aproape 100% green și alte, e parte din sustenabilitate. Dar e enterprise sustainability, care e o întreagă arie în sine, dar este o subcategorie a sustenabilității. Deci, sustenabilitatea mi se pare că e atât de deschisă, știi, de wide, de-aia și ne-a plăcut track-ul, pentru că nu, you cannot go wrong. Adică dacă faci ceva în binele oamenilor, orașului, naturii, nu știu, climatului, orice ce face ca noi să trăim mai mult, să trăim mai bine, să protejăm mediul înconjurător, într-o formă sau alta, intră. De exemplu, mi-a părut foarte smart asta și m-am gândit de ce ziceai de maintain, că tu ai zis de maintainability, să fie ușor de menținut în continuare. Pentru că cu cât investești mai mult ca să ai grijă de sistemele respective, cu atâta consumi mai multe resurse. Da. Trebuie să stau să mă gândesc de ce ai zis răspunsul ăsta, dar într-adevăr e smart. Până și asta, până și faptul că pe viitor nu trebuie să investești atâtea resurse, intră la un proiect sustenabil. Și pentru voi, un proiect sustenabil ar fi mai important să fie original sau aplicabil? Aplicabil. Pentru că partea de proiecte sustenabile, gen mergem pe Marte, poate să facă Elon Musk. Da. Lumea nu putem să facem colonii pe Marte. Zicem că avem grijă de Terra pentru că ne mutăm pe Marte. Am văzut alte proiecte foarte faine, în special la Ideaton, că există de, nu știu, punem schele pe care punem nu mai știu, mușchi sau ce era, dar nu mușchi, erau ceva plante speciale pe clădiri, ca să face un tampon de căldură și atunci ai grijă de căldură, nu trebuie să investești atât de mult în răcire și în încălzire. Sau, la fel, nu poți. Unde faci chestia asta? Ce faci? Faci firme care fac, firmă de construcție, adică nu e ceva aplicabil. Deci e mult mai important să facem lucruri mărunte și multe decât să dăm tunul cu ceva fantastic. Pentru tine? Ok.
Când vorbim de sustenabilitate, cred că tind să îi dau dreptate lui Raul, având în vedere că și mai devreme am menționat despre aplicabilitate. Vorbim de soluții care să ne răspundă la probleme reale și care să se aplice acum. Pentru că dacă vorbim de o schimbare mai mare, aceasta necesită și timp automat. Deci e foarte mare posibilitatea să nu răspundă nevoilor de astăzi. Și când vorbim de original, cred că dăm de alte dificultăți, pentru că, la urma urmei, ideile se tot reciclează, să spun așa, și doar prind alte forme, dar, în definitiv, sau fundamental, pornesc de la aceleași lucruri. Și, într-adevăr, cred că focusul principal ar trebui să fie pe aplicabilitate. Uh-huh. O ultimă întrebare. De ce credeți că tinerii ar trebui să se gândească și la partea de sustenabilitate când vin cu o idee inovatoare? Ok. Cred că e foarte important să ne gândim și pe termen mediu sau chiar lung, având în vedere că inovația ar trebui să răspundă la ceva ce vedem și în viitor. Adică vreau să spun că un lucru, dacă există o problemă acum, este foarte probabil să nu cam extinct peste 5 ani și doar să îi se schimbe, să zic așa, datele problemele. Și atunci, asta ar însemna că ar trebui să nu fie deschisă schimbărilor, dar ci extensiilor, de fapt. Adică asta aș vedea eu ca sustenabilitatea fiind necesară în inovație. Pentru tine, Raul? Subscriu. Cred că, cum ai spus-o, e foarte, foarte smart, că inovația trebuie să ducă la progres. Și dacă tu încerci să schimbi lucruri, nu știu, foarte mari sau nu e o îmbunătățire constantă a lucrurilor de zi cu zi. Și atunci tinerii ar trebui să se focuseze pe sustenabilitate, logic, pentru că tot ce fac trebuie să ducă implicit, tot ce facem ar trebui să ducă la îmbunătățirea vieții pe care o avem. Să reinventăm roata, să, nu știu, ne focusăm doar pe cum facem acum foarte mulți bani, să facem crypto exchanges sau alte cele, nu ajută pe nimeni. Poate te ajută pe tine, poate ajută un timp foarte scurt, dar practic doar ce intră în categoria asta de sustenabil e ceea ce ne va împinge în viitor spre progres. Da? Și inovația de azi trebuie să fie sustenabilă ca să ne ducă spre progres. Atunci, ce poți să alegi real? Adică tu, ca și om, termini o facultate sau ești în facultate, la ce lucri? Adică tu când vrei să te uiți în urmă cu 3-4 ani de zile și zici ce am făcut cu viața mea? Prieteni, petreceri, mers, nu contează. Dar ce am făcut eu cu timpul meu de la lucru ăla pe care îl dau, ălea 8 ore, 10 ore, 6 ore, depinde cât poți să păcălești sistemul. Ce faci tu cu timpul ăla? Da? Și atunci dacă tu ai făcut ceva, nu știu, a scam, da? Sau un lucru care a avut repercursiuni negative, sau lucru care nu a ajutat pe nimeni, sau did it really matter? Adică nu ți se pare că you wasted your time, știi? Cum am fost toți după pandemie, nu ți se pare că ai pierdut 2 ani de zile, știi? Feeling-ul ăla, nu ți se pare că ai fost degeaba toată perioada asta. Da. Dacă faci ceva ce vezi că lucrurile progresează și eu am lucrat la asta, acum sunt mese fără picioare. Dar eu am lucrat acum 2 ani de zile la o masă cu doar 2 picioare. Știi? Simți că faci parte din progres. Și cred că trebuie să interiorizăm chestia asta de a simți că we do something that really matters. Știi? Nu că suntem parte din proces. Că suntem parte din proces, că suntem parte din viitor. Nu că batem pasul pe loc de fiecare dată, bătem pasul pe loc, cum zice, dar că suntem parte din viitor. Și asta trebuie, mai ales cu cât ești mai tânăr acum, să interiorizezi pentru tine asta. Da? Fă ceva ce peste 10 ani de zile încă există. Te poți uita și să spui, uite-te, de unde am pornit până aici, eu am fost o parte. Și mă împlini ca om. Păi, E o motivație foarte bună pentru tineri. Mi-a plăcut mult cum ai pus problema. da, cred că voi fi și o parte din viitor acum, din proces. Păi, eu vă mulțumesc foarte mult. Dacă mai aveți voi ceva de adăugat.
Dacă nu, Nu, cred că e ok. vă mulțumesc încă o dată, Alice, președinta Ligii AC, și Raul Geană, managing director la Haufe. Și gata. Ne auzim data viitoare. Mulțumesc! Mersi. Mulțumim.